Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Pentru cei care ascultați citirea în altă limbă, vă reamintesc faptul că e nevoie uneori să activați traducerea din dreapta sus, de la subtitrări, apăsați acolo și bineînțeles că o să aveți traducere, pentru că uneori nu se pune automat, chiar dacă eu traduc videoclipul. Da? Asta dacă ești și mă ascultați cu subtitrare, să știți de altă dată. Bun, a sărit prima carte. Uite, cineva se gândește cu dragoste la tine. Ai aici legătură cu o persoană care își face foarte multe gânduri în legătură cu tine. Văd o persoană aici inteligentă, cineva care se îmbracă simplu, este o persoană specială, cineva care lucrează cu mintea, deci nu văd o persoană care să lucreze fizic. Uite, e cineva care abia așteaptă să-ți scrie, cineva care abia așteaptă să te întâlnească. Pe de altă parte, văd aici foarte clar că e cineva care abia așteaptă un mesaj de la tine. Poate să fie o persoană mai șatenă, o persoană care se îmbracă mereu mai elegant sau simplu, cineva care se îmbracă casual. E cineva care e foarte mult pus pe gânduri aici. Hai să vedem. Uite, cineva e foarte mult pus pe gânduri în legătură cu o negociere, cu o conversație, cu o decizie. Cuiva îi pare rău pentru această pierdere. Dar mai văd un bărbat care, sau o persoană care stă și analizează foarte mult o situație, studiază, gândește, dar nu vede jocurile care se fac pe la spatele lui sau pe la spatele ei. Asta văd foarte clar aici, da? Pentru cei mai mulți dintre voi. Sunt niște jocuri care se fac, de care o să afle undeva într-o zi de sărbătoare sau într-o zi sfântă. Poate chiar se gândește această persoană să nu te piardă pentru că are intenții bune. Mai departe. Uite, cineva pregătește aici o surpriză. Da? Cineva pregătește o surpriză. Poate chiar discutăm despre o supărare legată de o zi de naștere sau o supărare legată de un moment magic, da? Un moment profund, ceva legat de o sărbătoare. Uite, e ceva aici legat de un cadou, de o petrecere, de un copil, un nou început pentru alții. Dacă te gândești că ai pierdut ceva, cărțile spun că n-ai pierdut nimic. Pe tine te așteaptă un nou început magnific, fantastic, da? Care o să-ți schimbe viața. Pentru că, uite, ai ieșit dintr-o relație toxică. Aici tu ai fost înșelat, da? Sau ai fost mințit sau te-ai simțit ca fiind înșelat, ca fiind mințit. Mai departe. Văd aici o surpriză pentru tine foarte frumoasă la o zi sfântă sau o surpriză legată de o relație serioasă, de o căsătorie, de ceva stabil, iarăși. Uite, apare o bucurie mare, primești un e-mail, primești o veste, apare un nou început în viața ta, e ca o eliberare. Ai aici foarte multă protecție în casa ta, da? Poate chiar să fie vorba de o petrecere de la tine din casă, o petrecere la muncă. Pentru alții văd clar că se întâmplă o minune pentru casa ta, pentru stabilitatea ta. Dar uite, văd aici că parcă se vindecă o supărare veche, o supărare care e de mult aici. Ai o persoană în casă, poate o persoană mai în vârstă, care ori e în depresie, ori e o persoană care are niște probleme foarte mari. Pentru unii dintre voi. Hai să vedem mai departe ce vi se mai spune.
ce trebuie să știți. Uite, acest bărbat pur și simplu, uite-l, stă aici, exact ca un cățel la mormânt, după ce a murit stăpânul. Stăpânul de acolo nu se mai întoarce. Da? Cam așa și această persoană. Cineva tot stă aici și păzește ceva care oricum s-a încheiat, oricum nu mai are rost. Da? Dacă e vorba de tine, că tot aștept să se întoarcă cineva, nu prea cred pentru unii dintre voi. Da? Nu prea cred. Sfatul e să acceptați pierderea și să mergeți mai departe, pentru că vă așteaptă o surpriză foarte mare la o zi de sărbătoare sau la o zi frumoasă, la o zi specială. Uite, e clar, uite, un final și un nou început, dar cineva nu vrea să accepte acest final. Văd aici niște discuții păguboase, niște discuții destul de ciudate și văd o pierdere care ține de o problemă de sănătate. Poate să fie cineva care se îmbolnăvește pentru că tot stă și așteaptă, tot stă și nu dă drumul unei situații. Mai văd pe cineva care încearcă să găsească o soluție legată de o negociere. Da? Legată de o negociere. Poate e ceva legat aici de zona medicală. Cineva care evită, da? Uite, și probabil e ceva legat și de un contract aici, iar dacă ești femeie, vezi că e vorba de un bărbat. Cineva care este foarte sigur pe el, da? E cineva care e gelos, e o persoană care vrea să știe totul, care are niște probleme, are niște certuri, poate cu tine, poate cu altă persoană. Hai să vedem mai departe. Uite, deci cineva aici trebuie să accepte ceva, deci tu intuiești, da? Acea bucurie uriașă care apare. Poate să fie o nouă persoană, un nou loc de muncă, dar e clar aici, uite, că apare o bucurie neașteptată. O bucurie mare, o eliberare care are legătură cu o zi de naștere, are legătură cu o sărbătoare. Această bucurie mare poate să vină ca o surpriză, pe neașteptate. Intuiești tu ceva, dar nu știi exact ce se află în interiorul cadoului. Nu intuiești ce se întâmplă pe acolo. Afli de o surpriză. Nu știu, cineva parcă evită să-ți spună ceva de teamă. Da? Mai departe, uite, ai o protecție foarte mare pe bani aici. Da? O legătură foarte puternică, văd, cu zona spiritualității pentru tine. În acest context, chiar ți-ar spune faptul că banii tăi sunt păziți, valoarea ta este păzită. Cineva te păzește, cineva te ajută. Poate reușești să rezolvi ceva important legat de bani, ceva important legat de finanțe. E o schimbare majoră care apare în viața ta. Asta văd clar. Și e ceva ce tu ți-ai dorit foarte mult. Tare mult ți-ai dorit. Parcă în sfârșit îți crește încrederea în tine. Însă, repet, în următoarea perioadă, mai întâi apare această surpriză. Ți-am spus, eu așa cred că e într-o zi de sărbătoare sau o zi importantă, dar poate e ceva legat de familia ta, de casa ta, o zi de naștere, ceva îi se întâmplă. Și uite, văd o pierdere și în 2 puncte, să zic. 2 ore, 2 zile, 2 săptămâni, maxim 2 luni, din momentul în care tu vizionezi această citire, atunci se produce, da, această schimbare, această surpriză uriașă pe care o ai. Și ia să mai vedem. Uite, care să știi că o să te ajute ori să te muți de acolo de unde tu stai. Deci uite aici, pui capăt, da, la o casă, da, un doliu într-o casă, o despărțire poate să însemne o transformare, o închidere legată de o instituție. Pentru alții poate să fie vorba chiar de un divorț, da, sau de o rupere a unei familii. Dar pentru alții simt aici că, nu știu, parcă vă mutați sau vă relocați, ceva îi se întâmplă magic. Vreau să mai clarific puțin ce cu această carte, da? Ia uite.
E ceva legat ori de o călătorie în străinătate, ori e ceva legat de o speranță mare pe care tu o ai. Aceste probleme aici care țin de o negociere, da? Se rezolvă, da? Se organizează lucrurile, dar e cu o pierdere pentru cineva. Și uite, e ceva legat de o justiție, de acte, de o decizie importantă care trebuie să se ia, de o clarificare și inițial să știi că nu-ți vor plăcea aceste lucruri. Da? Hai să vedem ce cu surpriza, ce cu acest cadou. Vezi că această surpriză pentru tine vine într-un mod neașteptat. Adică vrei ceva și viața, universul, Dumnezeu îți aduce cu totul altceva. E o surpriză foarte mare aici pe care o ai în legătură cu o supărare mare. Da? Și chiar în legătură, uite, cu niște minciuni legate de un bărbat. Dacă ești bărbat, chiar o să fii surprins de ceea ce vei afla. Uite, un nou început, cu multă abundență, bucurie, cu multă pasiune, văd aici, cu mult noroc la bani sau abundență. Uite, și e ceva legat de un drum, de o schimbare, de o mutare. Ce transformare? Hai să vedem ce transformare apare în casă, ce cu schimbarea asta. Da, e ceva ce tu îți dorești, e ceva cu plăcere, cu iubire, cu dragoste. Uite, se încheie o perioadă de ceartă, o perioadă agitată pentru tine. Și rezolvi ceva oficial, adică ceea ce se închide, ceea ce se rezolvă, așa rămâne, nu se mai schimbă nimic. Se face ordine în casă, se face ordine în viața ta privată. Asta văd clar aici, da? Uite. Ori îți vine cineva în vizită, ori mergi undeva în vizită. Dacă aștepți un control la muncă, e bun, e ok, vei ieși bine din această situație. Și uite, mie mi apare totuși un nou început, o nouă căsătorie, o nouă relație frumoasă, dar vezi că vor fi și niște inamici pe aici. Da? Sau drumurile tale vor fi foarte mult urmărite de către această persoană. Hai să vedem și eventualele zodii implicate, dar nu-i neapărat nevoie să ai legătură cu ele și avem Vărsător, Fecioară, Pești, Berbec, Taur, Rac, Scorpion, Leu, Capricorn, Balanță, Gemeni și cam atât. Dar, repet, nu este neapărat nevoie să ai legătură cu aceste zodii. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și, de asemenea, te invit cu drag la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi și, în egală măsură, te invit cu drag la previziunile pe zodii, dacă dorești, pe celălalt canal de YouTube. Ți-am lăsat un link în primul comentariu dacă ești interesat. Te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.